Salutare tuturor! Eu sunt Gabriel și voi astăzi sunteți pe canalul meu. Noi astăzi ne vom juca FIFA. Mobile. Da. Bogdan, joci și tu FC? Gheorghe, da! Am 20%. Haide, dacă dați un like și un subscribe, Bogdan o să joacă cu mine FC. Mobile. Ați dat like și abonat. Oh, ați dat! Haide să jucăm FIFA. Ce alegeți? FIFA sau ce mobile? Ce vreți, FIFA de asta nouă sau FIFA asta veche? Eu aleg aceea veche, că atunci l-am avut pe Iașin, pe Lev Iașin și Neymar Junior, Messi și Ronaldo, Rivaldo și am avut over 115, așa? Da, dar eu în 2024 am găsit FC mobile și am over 101. Și am portar bambiceschi. Nu, mai eu am bombă. Bogdan are Schepper sau și ce ești portare? Casilaf și Schmeiper, nu știu cum a dat. Schmeiper, asta-l vedeți, portarul. Короче. Am Gabia să-mi dai o invitație cetcoasă, ați vă arătăm cum eu joc Pațanski. Nu, eu, Bogdan joacă încă noob. Apoi eu, și... Tu joci noob, E ca fratele meu joacă noob. Era Timur sau Nicolas Jackson. Ca să iei la antrenamente. Noi facem antrenamente de fotbal la noi la școală și are Bogdan un frate, Nicolas Jackson îi spunem, dar îl cheamă Timur. Și spunem Nicolas Jackson. Că el o cafăiește ca la Nicolas Jackson. El nu nimerește poarta și o casăiește. Că eu Nicolas Jackson. Voi de unde sunteți? Eu sunt din Moldova, dar voi? Eu din satul Mănălești, la raionul Ungheni, eu sunt cel mai bun portar de la antrenamente la fotbal. Dar eu cel mai bun atacător de la antrenamente? Aproape. Și aproape taci din gură, că-ți ghine. Numai Sandu mai bun. Nu, Sandu-i slab. Sandu-i casoi, dar eu nu. Dar oricum nu te ajută șuturile, te ajută mai tare viteza decât șuturile. Și uite, asta este echipa mea. Nouă, da. Asta e al lui Bogdan. Și are portarul acesta, slăboi. Dar eu am portar de 130 și nu l-am pus la zapas. Nifiga себе. Mama. Wow. Băi, dar Nicola... Băi, nu Nicola... Amoș... A să mă enervez și să stric telefonul. Mama! Bă, unde-ți dă pasările? Bă! Bă, dar îmi dau gol. 100%. Bogdan e mai slab decât mine și încă e înșepător și îmi dă ecă golul și mă câștigă. Bă, dar eu parcă am viteză mare, cum tu mă ajungi? Tași! Bă! Bogdan a spus că e casoi. Mama, ce laguri am! Bă! Bă, doamne, laga ești, mama! Limba română, производство. Спасибо, Богдан. Ой, это чешес. Не сила. Și îi dau gol, cred că. Nerușinatule de copil. Da, băi. Da. Bă, dar cum i-am făcut-o lui Bogdan? Dacă nu filmez apoi am laguri, n-am laguri și pot să joc mai bine, de asta. Trebuie să-i dau gol,
Hai că-i fac niște driblinguri. Te-am făcut, Bogdan, așa-i? O, dar am niște... O, dar am laguri, na. Ce mortași că... Da! O, de faul! E fault? Da, băi! Hai că dau gol, cred. Wow! Te rog! Ce? O, e corner, na. Scrieți în comentarii dacă e corner. Era corner. S-o atins de cealaltă. Toși, mă. Toși, video. Spune stacă, Bogdan. Hai, caca, fugi! De ce fac într-una? Nu înțeleg de ce. A avut noroc că are portarul ăsta. Uau, ce e asta, mă? Da! Da! Erica, ți-am spus să taci. Da! Ce? Bă, dacă nu l-am pe Musila asta mea, moneta asta, apoi dădeam gol, spuneam din prima. Bă, dar la mine caca o obosit. Oh! Eu știu unde e, dar tacă așa la dans. Da! Fugă, nu știu câte. Ia, yes. Dacă ai unul de 2 metri și 6, scrieți în comentarii dacă să-mi cumpăr și eu un portar de 2 metri și ceva. Da, care un portar slăboi unul. Da, eu sunt 3 over. Pode, uite, n-ai voie, scol. Am lăsat poți să joci. Ia, izghești. E 0-0. Nimeni n-a câștigat, ați văzut? Eu sunt măcar începător, dar ați văzut ce pot. Aha, că ai un portar bun. Nu ca da. Hei, la Bogdan ai mai slab. Cine mai vrea cu mici să jucăm? Hai în cu mici. Hai. Îl las ca să-mi cumpăr și eu de 100 over și să vezi ce să fac eu. Îi lasă-i, bun. Îi las. I-a avut de pomană. Că l-am cumpărat atunci Diego Jota. Eu vin să joc, Haide, i-am dat invitație lui Bogdan. ca să joc. Da. Ma, cine cu... Gabi, ce e și telefon? Dacă la mine telefonul e caca. Nu ca la mine. La mine mai bun. Da, cu laguri. Da, vreau să mă... Nu-i cu laguri tot ești bun. Ești un gavno. Dacă n-ai avut portarul, apoi era gata cu tine. Dar ai avut noroc că ți-am spus de dâns. Bogdan, dar tu știi că dacă Ianic era, îți dădea goluri. Da, eu deja Dar tu lui nu-i puteai să dai. E ca nu-și vedem mai cine e și slabac. Ne-a spus slabac, Bogdan. Timur pornește. Bună-i! Eu ce echipă? Portarul lui e slăboi cu viața. Hai că eu încep, că i-am dat invit. Am ia gata, e comeback-ul.
Comeback. Bă. Comeback, Bogdan, comeback. Comeback. Bă, da. Și tu din părți. Și voi, Bogdan, și Bogdan, și. Hai, du-te. Tu hoci, voi. Hai, da, voi, că eram din partea și ea și noi cum. E, говно. Наконец-то măcar n-ați făcut. Dacă dădeam de aproape că tu te enervai. Nu, dar ce e cum să date golă, că eu nici nu pot să te dau. E văzut, Maghin nu trebuia să-mi zici. Ei? Reportația ala. Bă, da tu mă soturi, nu. Tu nu te хлезă ca oaia. Спасибо, de посуха. Hadi sanki Mariana. Ce crezi că poți să-mi dai podcast să iei mingea? Nu, Dinga a făcut șut, că avea să și cu Sfera Robot. Ce e crezut ca să-mi faci fault? Și. Nu, contra mine, nu, așa cum vorbim, așa. Și Bogdan. Bă, Gabi, tu ce faci mai tare? Tu tot. Da, eu ce-am făcut? Cât te râs? Am râs. Ei, și spui mișini. Te râs, ei. Da, bine că am făcut podcast. Eu să ieși partener. Ui, din gură, că nu video. Da, și vrei. Da, și din gură, că nu video. Bogdan, spune-mi. Ia, izghești, voi. Da. Haide, voi! Aia, ue! Da, haide, voi, dar și atâta doi! Hai! Dar nu știu, am eu atras din... Daniel, dă-te. Adresat. Uite și... Și не все Серджио додержал. Ты сейчас... Вот долго ешь ты тут. Да годи вы. Один. Да тебе надо, Габи, есть я там... Пауку данные. Эй, кто тебе выркал? Ну и фалтер. Спасибо. Эй, так и слабой. Эй, эй, бунтовно. Спасибо.
Vă place? Era și filmat. De astăzi este videoul terminat, că la mine telefonul este descărcat și la revedere și la toți, pa, pa, pa!